Tata era pentru mine Dumnezeu de la pescuit, e foarte mare pescar de la tata și mă ducea cu el fiecare an și adevărat că am început cu competiția la Robezeni. Am fost campion de Alsace de la noi, am pescuit prima național și cunoște tot mari campioni, dar dragostea mea era pe crap. Pentru că nu era niciun weekend unde nu eram la pescuit la crap, unde nu am plecat în toate lacele din Franța, că aproape toți am pescuit, aproape toți. Am înțeles. Bun, o ultimă întrebare. Cum ai ales aceste locuri de pe întreg mapamondul? Cum ai ajuns în Delta Dunării? Da, în Delta Dunării, e o poveste frumos pentru mine, foarte frumos. Poveste de pescar și un vis. Că m-a trimit, că eu am fost la campionat final de la campionat Franța de crap în Bretagne. Și după finala asta m-a contactat Mediacarp, care a fost cea mai mare revistă din Franța, care e cunoscută, Mediacarp, care a organizat și campionat mondial aici în 99, 99 a fost? Da, 99 în România. Și m-a trimit aici, în România, în 98, să fac un reportaj, să vedem ce este în lac asta. Eram câte 10. Eram eu, eram Michel Mahin, care era atunci mare pescar de grup Starbait, Sansas, și am plecat împreună. Și s-a întâmplat, ce s-a întâmplat, am prins 2 pește de peste 30 de kg în 12 ore. Era ceva extraordinar și nu știu dacă deocamdată s-a batut recordul asta, nu cred. În 12 ore să prinde. Pentru mine era... Da, vorbești de Sărulești. Vorbești de lacul Sărulești. Da. Și am de la Sărulești, de fiecare an am venit la peștele Sărulești, pentru că am văzut odată un reportaj de la Custo despre Delta, de mult. Am vrut să vin foarte mulți ani, în 92, 93 am vrut să vin în Delta, era foarte greu, nu era posibil, cu foarte greu de cu accesul, da, cu accesul, da. Și m-a adus Robert din Delta. Nu m-a spus nimic, era așa. Vorbești de domnul Robert Reduță, care este proprietarul lacului Sărulești. Da. Și el m-a adus aici în Delta și contaminat aici. Era pentru mine... Te-ai îndrăgostit de crapul din România și de Delta Dunării. Silvan, îți mulțumesc în primul rând pentru minunata partidă de pescuit pe care mi-ai oferit-o. A fost o plăcere deosebită, am avut drill-uri, am avut posibilitatea să am drill-uri, așa cum spuneam, cu pești adevărați gladiatori. Și totodată îți mulțumesc pentru că ai acceptat ca să vii în emisiunea noastră. Cu plăcere. Mulțumesc frumos. Merci. Bravo. În după-amiaza celei de-a treia zi, unul din multele drill-uri m-a făcut să înțeleg că la capătul firului se afla altceva decât ce avusesem până atunci. Peștele lupta la fel de puternic ca și ceilalți, dar se lăsa greu și nu permitea să-l întorc din drumul în care pornise inevitabil către partea stângă. Îmi era ciudă că nu-l pot controla și simultan am realizat că dacă va reuși să intre în stuf, cum mai pățisem în câteva rânduri de altfel, aveam mari șanse ca să-l pierd. Cu toate că de obicei practic o recuperare de multe ori prea fermă, am primit acuze de nenumărate ori de la amicii mei pescari pe această temă, de data aceasta am înțeles că trebuie să am răbdare și să încerc să aduc peștele metru cu metru către mal.
După un drill care mi-a părut că a durat o veșnicie și care, din rațiuni de economisire al timpului afectat camerei de filmat, nu l-am redat integral, peștele a sosit în sfârșit în fața mea, obosit și lipsit de puterile care i-ar fi permis să-mi creeze noi emoții. După câteva mișcări lipsite de vlagă, crapul primește docil captivitatea minciocului, înțelegând că lupta s-a terminat în defavoarea lui. La ridicarea minciocului din apă, mi-am dat seama că acesta era peștele pe care l-așteptase în vreme de 3 zile aici la Periprava. Am realizat că odată cu prinderea lui, aveam să am un nou record privind crapii sălbatici din delta Dunării. Incredibil. Spune să aducă cântarul. Ajutat de Silvan la cântărire, se confirmau bănuielile mele privind greutatea acestei capturi, frumoasa crăpoaică având aproape 22 de kilograme. Ăștia sunt peștii pe care îi are Silvan aici în baltă. 21? 500 are. Îți place? Cum Îți place? A urmat o ședință foto dificilă, atât datorită greutății peștelui, dar și grijei pe care trebuia să o am, deoarece purta cu ea multe kilograme de icre, pregătite pentru a fi depuse curând. După ce am mulțumit superbul exemplar pentru clipele petrecute împreună, eliberarea lui a reprezentat o ușurare pentru noi toți. Am urmărit-o plin de admirație cum se îndepărta fără grabă, întorcându-se în lumea tăcută a apelor deltei. S-a încheiat astfel o partidă de pescuit reușită și în același timp o poveste frumoasă, care ne amintește că delta Dunării rămâne ca întotdeauna dornică să ne ofere nouă pescarilor surprize din cele mai plăcute privind viețuitoarele din adâncurile ei. Dragi prieteni, până la următoarea emisiune, vă urez fir întins!